În orice caz, ca să nu avem discuții pe urmă, dacă mai sunt unele sugestii, unele propuneri de îmbunătățire, acum este momentul ca să facem așa un... Da, e bine, bine. General, destul de bine. Ia să vedem. Cortul meu mai la dreapta. Bagajele care nu intră în corturi sub salcie la umbră. Sufrageria acolo. Trebuie să ții întotdeauna cont de ea. Direcția probabilă a vântului. N-am renunțat la țigări, ca să venim aici să inhalăm tot soiul de... Da, în general, e destul de bine. Bine. Alte propuneri? Fii amabil, cortul meu, câțiva metri mai încolo. N-aș vrea ca din pricina sfărăitului cuiva să nu fiu eu în forma a doua zi. Dar cine sfărăie? Nu știu. Așa... Vorbesc eu așa, în principiu, așa... În noiembrie, dacă reușești să te faci liber, vii cu mine. La Urși